închideți sursele de foc. Nu părăsiți locuința, nu fugiți pe scări, nu folosiți liftul. O campanie a Ministerului Afacerilor Interne. Pachetul cu mâncare al copilului școlar trebuie să conțină cel puțin un fruct. Rețetă prescrisă de Fundația Română a Inimii. V-ați gândit vreodată de ce e nevoie să colectăm separat deșeurile reciclabile? Unii dintre voi știu că din sticlele de plastic, dozele de aluminiu sau ambalaje din hârtie și carton se fac alte lucruri noi prin reciclare. E adevărat, numai că trebuie să știți că ele se produc mult mai ieftin, adică economisim materii prime, energie și reducem poluarea. E atât de simplu să colectezi separat, iar sacul galben îl primești gratuit, pentru că Polarisem Holding vrea să-ți fie partener și te încurajează să fii responsabil față de mediu. Lasă primăvara să pătrundă în grădina ta. Ieși la cosit cu motocoasele Stihl. Fiabile și economice, motocoasele Stihl își datorează eficiența tehnologiei germane care le pune în mișcare. Detalii în magazinele Triton din Târgu Jiu, strada Corneliu Coposu, bloc 3 Parter și strada Narciselor, numărul 39, lângă depozitul Max. În Motru, Alea Teilor, numărul 20, complex Mijloc. Triton, scule pe ton. SC Eurofruta SRL organizează selecții pentru bărbați și cupluri în vederea campaniei de culet mandarine pe teritoriul spaniol. Salariu atractiv, cadru legal de muncă, rugăm seriozitate, relații și înscrieri la telefonul 0723 616 335. Evoluția înseamnă dezvoltare și civilizație. Acum, civilizația în comerțul cu materiale de construcții poartă în Gorj un singur nume, Depozitele Max. O nouă atitudine, o nouă prezentare pentru toți gorjenii. Când vii la Max cu lista materialelor, acum e mult mai plăcut și mai ușor să le găsești pe toate. Și nu glumim, la Max găsești absolut totul pentru casa ta. Și pentru că respectăm clienții, toate mărfurile sunt expuse pe categorii, iar echipa noastră de consultanți te ajută cu orice fel de informație despre produsele și serviciile noastre de livrare și transport. Despre prețuri vă spunem doar atât. Sunt printre cele mai mici de pe piață. Max, Bulevardul Ecaterina Teodoroiu numărul 214 sau pe strada Narciselor numărul 35. Max, pentru casa ta. A început campania reducerilor de toamnă 2016 la Husqvarna. Motofierăstraie Husqvarna 236 ideale pentru tăierea lemnelor de foc la doar 749 de lei și motofierăstraie Husqvarna 550 XP destinate operatorilor profesioniști din exploatările forestiere la doar 2449 de lei. Reducere de 550 de lei la motofierăstrăul Husqvarna 562 XP destinat muncitorilor forestieri profesioniști. Și nu ne oprim aici, oferim cadou 2 lanțuri Oregon la 4 modele de motofierăstraie și o șină de ghidaj și 2 lanțuri Oregon la alte 4 modele. În plus, la orice șină de ghidaj Oregon cumpărată primiți cadou 1 litru ulei pentru ungere Oregon, iar la orice lanț Oregon cumpărat primiți cadou o pilă rotundă Oregon. Veniți în magazinele Raico SRL, distribuitor Husqvarna din Târgu Jiu, strada Victoriei, Târgu Cărbuneș, strada Trandafirilor numărul 20, Motru, Calea Severinului numărul 10, Turceni, platforma Termocentralei, Padeș, Sat Apa Neagră și Novace, Piața Centrală. SC Raico SRL, dealer Husqvarna. Impact în Gorj, liderul presei gorjene, îți aduce zilnic cele mai noi știri din mediul politic, noutăți din mediul business și economic, știri ce țin de administrație și sectorul public, publicitate gratuită la îndemâna cititorilor, sport, divertisment, informații utile, horoscop, pagina promoțiilor, cu mari reduceri de prețuri, totul sub un singur nume, Impact în Gorj. Ne găsești și electronic la adresa impactîngorj.com. Consumați zilnic cel puțin 500 de grame de fructe și legume. Rețetă prescrisă de Fundația Română a Inimii.
Urmează la Acces TV emisiunea Punctul pe I. Am revenit alături de dumneavoastră, stimați telespectatori, la Punctul pe I. În partea a doua a emisiunii vom vorbi despre tineri, despre cum pot fi implicați tinerii în dezvoltarea societății. Ei sunt viitorul nostru, nu este prima dată când vorbim despre acest lucru în emisiunile noastre. Am invitat în studioul nostru pe doamna profesor Crina Gurică, lucrător de tineret. Ne va explica pe parcursul emisiunii ce înseamnă un lucrător de tineret, și pe domnul Antonio Tomoniu, președintele Asociației Dorna Tismana, implicat de peste 10 ani în activități de tineret. Bună seara, mulțumesc că ați venit! Seara. Bună seara! Foarte multe proiecte pentru tineret desfășurați dumneavoastră, vă implicați foarte mult pe lângă activitățile dumneavoastră de bază, unde sunteți salariați și unde vă desfășurați activitatea, vă implicați în activități de voluntariat și încercați să implicați tinerii în tot felul de activități. Încercați să-i responsabilizați, din câte știu. V-aș ruga pe parcursul emisiunii să ne spuneți despre toate aceste acțiuni, despre ce intenționați să faceți. Am pus titlul emisiunii Nouă ne pasă de tineri. Este titlul unui proiect în care sunteți implicați. Mi-a plăcut foarte mult această denumire și abia aștept să văd ce ne spuneți, proiectele în care sunteți implicați. Și aș vrea să încep cu dumneavoastră, doamna Gurică, să ne spuneți ce înseamnă întâi un lucrător de tineret. Bună seara, în primul rând. Mulțumim pentru invitație. Ministerul Tineretului și Sportului a creat o rețea de lucrători de tineret denumită Tinerețea, începând cu acest an 2016, care organizează la nivel național o serie de evenimente de consultare. Încearcă să implice tinerii și să-i responsabilizeze, așa cum ați spus și dumneavoastră, într-o serie de activități și să fie o serie de consultări din sfera dialogului structurat în perioada iunie-noiembrie 2016. Tinerii în această perioadă au avut ocazia și mai au în continuare ocazia să participe la diverse evenimente în cadrul rețelei formate la nivelul județului nostru, intitulată Tinerețea Gorjului. Putem pe această cale să reamintim că ne găsesc pe pagina de Facebook #Tinerețea Gorjului. Acolo postăm o serie de evenimente în care implicăm oricine poate participa la aceste evenimente. Cu drag așteptăm alți tineri să ni se alăture. Suntem deja o echipă foarte frumoasă. Am onoarea să cunosc tineri din ce în ce mai implicați în viitorul lor. Învăț foarte multe și eu de la ei. Îi ajut să-și descopere anumite vocații. Le împărtășesc unele experiențe pe care eu le am până la ora actuală. Datorită faptului că sunt și cadru didactic, am oarecum pedagogie în acest sens și reușesc cu brio să îi ajut să-și descopere abilități, vocație, deprinderi și așa mai departe. Mulțumesc pentru explicație. O să revenim pe parcursul emisiunii și o să înțelegem și mai multe prin proiectele pe care le-am implementat. Aveți mai multe proiecte. Ce proiecte aveți în derulare? În derulare avem mai multe proiecte, mai exact proiecte realizate prin intermediul Ministerului Tineretului și Sportului, de altfel, cofinanțate de către acest minister, în implementare și în curs de implementare. Este vorba de 5 proiecte realizate de către 3 ONG-uri. 2 proiecte ca și grup țintă au orașele din Tismana și Țicleni. Este vorba de Asociația Dorna Tismana, care derulează un proiect de dezvoltare culturală de tineret. De altfel, Asociația Semănătorul Tismana derulează un alt proiect, se numește Observatorul Cultural Zonal de Tineret Tismana Țicleni. Iar în Târgu Jiu avem 3 proiecte în derulare derulate de către 2 ONG-uri, Asociația Semănătorul Tismana, proiectul Nou ne pasă de tineri, o să vorbim foarte pe larg despre acest proiect în seara aceasta, iar Asociația Regională pentru Dezvoltare Durabilă derulează de altfel încă 2 proiecte de tineret, ca și grup țintă tineri din municipiul Târgu Jiu. Este vorba de proiectul Active, care își propune promovarea serviciilor pe de voluntariat în general în rândul tinerilor și organizațiilor de tineret, precum și un alt proiect, în cel de-al doilea,
Se numește Centru de Resurse pentru Informare și Consiliere ale Tinerilor. Este vorba de o publicație în care se găsesc tot felul de resurse informaționale pentru tineri din toate mediile, de la studenții, elevii și tineri care se află fie în căutarea unui loc de muncă, fie care sunt liberi, să zic așa, pe piața. Fiindcă am pus denumirea emisiunii Nouă ne pasă de tineri, v-aș ruga să începem cu acest proiect și să ne spuneți ce oferă acest proiect. Da. Proiectul Nouă ne pasă de tineri este un proiect derulat de către Asociația Asemănătorilor Tismana, având ca și grup țintă tineri din municipiul Târgu Jiu. Ca și demersuri principale, am realizat un acord de parteneriat între mai multe ONG-uri de tineret, având în vedere faptul că tinerii, în afară de faptul că am realizat acest acord de parteneriat, l-am făcut în scopul de a realiza un Consiliu Consultativ al organizațiilor de tineret. Pentru ca tinerii nefiind în niciun fel de structură asociativă, ar trebui ca noi, ca ONG-urile de tineret, să realizăm un Consiliu Consultativ al organizațiilor de tineret, înființând un grup local de dezvoltare local pentru tineret, un grup de inițiativă. Ca să-i dăm legitimitatea acestui grup informal de inițiativă, el trebuie să funcționeze sub egida unor ONG-uri. Și în acest sens am zis că aceste ONG-uri pe care un fel de consorțiu la începutul emisiunii. Exact, da. Am înțeles. Iar tinerii funcționează sub acest Consiliu Consultativ al organizațiilor de tineret pentru a da legitimitatea lor. Există, înțeleg, acest Consiliu acum. Da, există Consiliul, un regulament de funcționare al Consiliului Consultativ. Aceasta este prima etapă. Ca și demersul, după ce am constituit toate formele legale constituite pentru ca să putem să dăm legitimitate, vocea tinerilor să fie auzită într-un cadru oficial, ca și primul demers am analizat o acțiune în cadrul primăriei municipiului Târgu Jiu, în care tinerii au venit, am făcut o adresă de înaintare pentru ca tinerii să poată să participe în ședința de Consiliu Local. Am făcut o adresă de înaintare prin care am solicitat sprijinul Consiliului Local al municipiului Târgu Jiu să sprijine tinerii pentru anul 2017. Avem toată descrierea din partea primăriei municipiului Târgu Jiu că vor susține activitățile tineret pentru anul 2017. De altfel, o altă acțiune a fost vorba despre, la fel, la Consiliul Județean Gorj am făcut o adresă de înaintare prin care am solicitat tinerii să participe în ședința de Consiliu Local. Consiliul Județean, de altfel, Consiliul Județean avem tot suportul și tot sprijinul pentru anul 2017, că aceștia vor ajuta și vor sprijini tinerii. În afară de cele două activități, am mai realizat o cafenea publică cu tinerii. Colega mea o să vorbească în detaliu și în amănunt despre această cafenea publică, pentru că au rezultat o serie de răspunsuri. O cafenea publică este o metodă non-formală. Non-formală, chiar care a luat amploare în rândul tinerilor. Sunt mai deschiși la dialog în acest cadru non-formal. Bine, toată lumea cred că e mai deschisă într-un cadru non-formal. Am reușit să-i strângem la această cafenea publică. I-am împărțit în 4 grupe. Le-am adresat 4 întrebări. Prima a fost ce oportunități, proiecte de petrecere a timpului liber există pentru tinerii din județul Gorj și am spicuit câteva dintre ce au spus ei. Chiar dacă au existat sau există oportunități de a petrece timpul liber, nu am fost informați și implicați, motiv care ne-a determinat să ne-l petrecem într-o variantă comodă nouă pe calculator. Implicarea lucrătorilor de tineret în viața noastră sunt actualmente oportunități pentru noi. Ne dezvoltă foarte mult. Mediul educațional oferă și varianta specializărilor în învățământul preuniversitar și reprezintă o altă oportunitate pentru noi tinerii. Există și un centru de tineret în cadrul Ministerului Tineretului și Sportului, Școala Populară de Artă, Palatul Copiilor, muzee, biblioteci, cenacluri și așa mai departe. Parcurile, spațiile special amenajate pentru desfășurarea diverselor activități recreative, role, biciclete, terenuri de sport, terenuri de joacă, pub-uri, terase, cluburi, n-au putut să nu le enumere și pe acestea. De asemenea, școala altfel, taberele educaționale formale, informale și non-formale, participarea la stagii de pregătire profesională și personală, săli de fitness, săli de dans, piscine. Spun că astea sunt oportunitățile, proiectele și modul de a-și petrece timpul liber
actualmente în județul Gorj. Următoarea întrebare în cadrul cafenei a fost ce idei de proiecte pentru tineri aveți, în ce fel de proiecte, activități? Iar v-aș ruga să fie un dialog între dumneavoastră. Scurte, așa, ei au... Vă adresați, vă întrerup puțin, vă adresați în general tinerilor din învățământul preuniversitar? Nu, tineri, tuturor. Din punct de vedere al legislației, tânăr se numește o persoană de la 14 la 35 de ani. Dar să știți că dacă a venit una peste 35 de ani, n-am zis nu, sau sub 14 ani, nu am zis nu. Pentru că dacă stăm bine să ne gândim, trebuie să fie implicată orice persoană într-o activitate de acest gen. La dezvoltare personală, ne dezvoltăm personal pe parcursul întregii vieți. Așa că nu există o limită de vârstă. Dacă cineva se simte tânăr și dorește să participe la activități, să vă ajute, poate să vină în echipa dumneavoastră. Cu mare drag, chiar avem nevoie și de oameni a căror experiență își poate spune cuvântul, adică trebuie să dăm un exemplu tinerilor în ceea ce privește cheia succesului. Adică trebuie să-i ajutăm să-și descopere anumite vocații. Motiv care, pentru mine, e punctul meu de vedere, voluntariatul reprezintă cea mai importantă problemă care s-ar putea dezvolta la nivelul județului nostru, pentru că prin voluntariat copilul reușește să-și identifice vocația. Am avut situații în care elevi investeau părinții în ei să studieze medicina, să ajungă la medicină și în momentul în care ajungeau să efectueze stagiul de practică, deci efectiv să facă practica, nu reușeau să depășească pragul acela pentru că nu erau făcuți pentru acea meserie și atunci își schimbau radical direcția. Făcând voluntariat își aleg mai rapid da, și pentru că au contact cu meseria în sine și reușesc să își descopere vocația. Înainte de a ne continua prezentarea proiectului, aș vrea să vă întreb cum selectați tinerii. Vin ei către dumneavoastră, îi selectați dumneavoastră? Nu, vin către noi și nu putem să facem o selecție pentru toată lumea. Cine vrea să participe la activitățile noastre, sunt bineveniți. Ați făcut informări în școli? V-ați prezentat proiectele? Da, în acest sens avem și un curs, este momentan mediatizat pe Facebook. Cu ocazia asta îl mediatizez și în cadrul emisiunii dumneavoastră. În perioada 13, 14, 15 octombrie are loc la DGST, la Direcția pentru Tineret și Sport. Unde anume? La Inspectoratul Școlar, etajul 3. Liceului 2, acolo unde? Da. Un curs pentru lucrători de tineret. Toți cei care vor să participe. Este contra cost sau gratuit? Nu, este gratuit. Ca și formator sunt eu și colega mea, Roxelana Verdeș, profesor la Colegiul General Gheorghe Magheru. Noi două suntem actualmente lucrători de tineret la nivelul județului Gorj. Activi, așa că mai sunt, dar noi activi. Eu și doamna profesor ne-am implicat într-o serie de activități în toată perioada asta. V-am amintit în iunie, până în noiembrie mai avem multe activități. Voluntar, deci nu am avut vacanță, dar ne-am bucurat. A fost o experiență extraordinară, am lucrat cu tineri, am învățat foarte multe. Ce condiții trebuie să îndeplinească o persoană care vrea să participe la acest curs de lucrător de tineret? Doar să vrea. Atât. Nu trebuie să existe anumite condiții. 13, 14 și 15 octombrie, am înțeles. Da. Și vis-a-vis de actele pe care trebuie să le aducă? Niciun document. Niciun document. Nu. Cu buletinul de identitate, cu cartea de identitate și cu voie bună și dorință și cu inima deschisă. Și inima deschisă ca să vedem ce putem să facem pentru tinerii din județul nostru. Pentru că ei sunt viitorul nostru. Și pentru că nouă ne pasă. Și acum domnul
Da, în afară de aceste activități, o ultimă activitate în cadrul proiectului Nu ne pasă de tineri, am realizat un chestionar care încă este activ, încă 2 săptămâni de zile, este postat pe platforma. Fiecărui proiect are o platformă web bine profesională, bine definită, bloguri, site-uri, rețele sociale. Acest chestionar au realizat cu întrebări, vin din partea tinerilor. Deci fiecare tânăr din grupul țintă al proiectului a venit cu o întrebare personală adresată altor tineri. Și așa a luat naștere un chestionar dedicat tinerilor. Pentru că tinerii au nevoi diferite, au probleme diferite. Asta și spuneam că la un moment dat n-a fost un criteriu de selecție al grupului țintă. Având în vedere că Ministerul Tineretului și Sportului de anul acesta, la Concursul Național de Proiecte de Tineret și Studențești, a inclus grupul vulnerabile, persoane de etnie romă, ca să fie implicate cât mai mult, persoane care au părăsit sistemul de protecție al copilului și foarte multe categorii vulnerabile. O noutate, ei se axează foarte mult pe aceste categorii de tineri. Din cauza aceasta n-am avut o sortare, să zicem că venim cu cei mai buni tineri, pentru că ei sunt cei mai deștepți și cei mai frumoși și de la ei putem să luăm cele mai multe idei. Nu, ideile de la un tânăr dern, să zic, care nu are rezultate foarte bune, pot să vină niște idei, pentru că și el este tânăr și are o idee la nivelul acela. Astfel încât am analizat un chestionar complex, realizat cu implicarea tinerilor, în mod direct. Sunt foarte interesați tinerii de a participa. Cei care deja sunt implicați în proiect. Cei care sunt tineri serioși, care se implică și chiar v-aș ruga odată să luați parte la unul dintre evenimentele noastre, să vedeți cât de serioși sunt și cât de mult se implică. Avem, în schimb, și știți cum este, și de partea cealaltă, tineri care vin odată, nu ia în serios activitățile, se plictisesc. Mă rog, există și categorii și categorii. Nu mai revin. Noi încercăm totuși să-i contactăm, pentru că de fiecare dată când intră cineva în rețeaua noastră, da? Tinerețea Gorjului, îi cerem date de contact și încercăm să-l contactăm și să-l întrebăm ce l-a determinat să nu mai vină, s-a întâmplat ceva, pentru că nouă ne pasă. Repet, e sloganul nostru așa, nouă ne pasă și noi încercăm să identificăm nevoile lor, să venim în sprijinul lor, să-i ajutăm și să-i înțelegem, pentru că ei sunt viitorul nostru. Și cum colaborați cu autoritățile, cu Primăria Târgu Jiu? Cum spuneam, Primăria și-a arătat tot interesul anul pentru viitor și Primăria Municipiului Târgu Jiu și Consiliul Județean Gorj. Mai mult decât atât, noi o să venim cu o propunere de finanțare proiecte pe anul 2017, puțin diferită, pentru că există o metodologie foarte greoaie și lăsată în urmă pe fostul ANST. Venim cu o propunere de cerere de finanțare cât mai simplistă, pentru a fi accesibilă cât mai mulți tineri. Mai mult decât atât, ne propunem pentru anul 2017 ca toate ideile de proiecte să nu mai vină din partea liderilor organizațiilor de tineret, să vină exact din partea tinerilor. În acest sens, în această cafenea publică, am selectat o serie de proiecte care le-am votat să fie, să zic, prioritare de tineret și tinerii, cu logica scrierii de proiecte pentru anul 2017, va veni din rândul tinerilor. Nu o să mai venim noi să propunem activități și viitoare proiecte de tineret. Astfel încât ei, ca și tineri, să aibă apartenență la acele proiecte, adică să implice mult mai activ, fiind practic ideile lor și nevoile lor. Să fie implicați activ. În mod direct. Colaborați și cu instituții similare din alte județe? Da, în cadrul Tinereței Gorjului. V-am spus, este o rețea formată la nivel național. Da, și facem schimb de idei cu colegii din țară, îi întrebăm, avem și grupul nostru închis, cei drept, pe Facebook, #Tinerețea, doar atât, în care ei postează activitățile pe care le implementează în județul lor, ne inspirăm și noi de la ei și ei de la noi, ne bucurăm de o colaborare foarte bună cu aceștia. Sunt și chiar și ministrul de stat chiar ne ajută foarte mult, domnul Andrei Popescu. Orice întrebare, orice idee
este deschis la acel dialog structurat de care vă spuneam. Deci este un exemplu în acest sens și dumnealui și mulțumim că ne ajută și ne susține și într-adevăr mai avem și aici pe doamna Mirela Drăgulescu, care este reprezentantul Direcției Tineretului și Sportului în Târgu Jiu și îi mulțumesc și dumneei pe această cale că ne sprijină în activitățile de tinere. Înțeles. Ce alte proiecte mai aveți? Am vorbit despre un proiect. Dumneavoastră derulați în acest moment 5, nu? Din câte... Da, 5 proiecte. Cum spuneam, 2 sunt ca și grup țintă tinerii din orașele Tismana și Țicleni. Este vorba de proiectul Promovarea Culturii, Turismului și Tradițiile, realizat de către Asociația Dorna Tismana, pe care o și prezidez, și a realizat în acest sens o publicație de interes public pentru tineri, s-a numit Dezvoltarea turismului cultural, o publicație care, toate publicațiile din cadrul tuturor proiectelor sunt publicații gratuite, mai mult de atât sunt niște publicații interactive în format PDF cu linkuri. Tinerii pot să studieze o pagină și pot să intre printr-o simplă apăsare pe un buton să acceseze informații mult mai complexe. Mai mult decât atât, este un proiect pilot de tineret. Această publicație este tradusă și în limba franceză. Este un proiect pilot pentru că ne dorim o continuare a acestui proiect prin realizarea de viitoare înfrățiri, având în vedere că promovăm toate valorile culturale, fie din orașul Tismana, fie din toată zona a județului Gorj, astfel încât să putem arăta țărilor francofone, gen Franța, Elveția, Belgia, Canada sau alte state, ceea ce avem noi în județul Gorj și în zona Tismana, astfel încât să se pună bazele unor viitoare înfrățiri. Asta spuneam că este un proiect pilot care nu se va sfârși doar prin realizarea acestui proiect. Un alt proiect este vorba de un proiect realizat de către Asociația Semănătorilor Tismana, se numește Dezvoltarea Culturală Regională de Tineret Tismana Țicleni, prin care am realizat o publicație de tineret, Observator Cultural Tismana Țicleni. Este vorba de toate activitățile culturale din orașul Tismana și din orașul Țicleni, mult mai dezvoltate și mult mai pe detaliu. Mai mult decât atât, în cadrul acestei publicații se regăsesc și centre culturale din județul Gorj, principale instituții culturale care le avem la nivelul lui Gorj, pentru ca tinerii să descopere aceste instituții de care probabil nici nu o știau. În Târgu Jiu, cum spuneam, se derulează încă 3 proiecte. Proiectul de care am vorbit, Nouă ne pasă de tine, realizat de către Asociația Semănătorilor Tismana, și 2 proiecte derulate de către Asociația Regională pentru Dezvoltare Durabilă. Este vorba de proiectul Active, care este acronim de la denumirea proiectului, Societate Civică a Tinerilor prin implicare voluntară esențială. Este un proiect care este dedicat în primul rând tinerilor care vor să realizeze un stagiu prin intermediul serviciilor pe an de voluntariat. Mai mult decât atât și tinerilor organizațiilor de tineret care vor să acrediteze pentru a primi voluntari străini sau pentru a trimite voluntari români. În linii mari, foarte pe scurt, menționez faptul că Serviciul European de Voluntariat este finanțat de către Comisia Europeană și sunt practic finanțate absolut toate costurile voluntarului care pleacă într-un schimb de experiență, de la transport, masă, cazare, bani de buzunar, materiale pedagogice. Adică tânărul nu este plătit pentru munca de voluntariat, dar îi se asigură de către Comisia Europeană absolut toate condițiile pentru a realiza acest stagiu de voluntariat. De altfel, cum spuneam, această publicație se referă și la organizațiile noi de tineri care vor să acrediteze și vor să deruleze astfel de proiecte prin Serviciul European de Voluntariat. În ultimul rând, este vorba de revista Publicație de Tineret, Centrul de Resurse pentru Informare și Consilierea Tinerilor, care este dedicată unei plaje foarte largi de tineri, fie că sunt studenți, fie că sunt elevi, fie că sunt tineri în căutare un loc de muncă sau tineri care vor să deruleze o afacere în mediul rural. De exemplu, noi am pus în această publicație toate resursele și toată experiența noastră în domeniul tineretului, astfel încât tinerii să profite, să beneficieze de cât mai multe oportunități, gen să-și dezvolte un SRLD, prin care se poate accesa niște bani de la Guvernul României, jumate de la guvern, jumate printr-un împrumut, sau să realizeze prin AFIR un proiect de 50.000 de euro nerambursabil sau de 70.000 de euro nerambursabil
în mediul rural, să-și dezvolte afacerea. Deci eu dau câteva exemple de ce pot să găsească tinerii în aceste publicații. Sau cum să-și construiască un plan de afaceri, sau cum să găsească un loc de muncă. Sunt foarte multe informații utile pe care tinerii pot să le acceseze într-o publicație destul de vastă, astfel încât să